Da, s-a făcut deja liniște. Asta înseamnă că există aici o încărcătură emoțională și avem și de ce. Bună ziua tuturor! Bine ați venit la acest eveniment. Numele meu este Liliana Ungureanu. Îmi face mare plăcere să mă aflu aici pentru că alături de domnul primar și cu ocazia asta îi mulțumesc pentru invitație. Știu cât am muncit la acest proiect pentru că cetățenii din comuna Pârjol și mai ales din satul Pustiana își doreau foarte mult acest cămin cultural, acest centru de cultură. De acest centru de cultură au nevoie toți tinerii, începând de la cei mai mici la cei mai mari și, bineînțeles, indiferent de vârstă. Bine ați venit astăzi, ne bucurăm să fim împreună. Vreau să salutăm prezența doamnei deputat Elena Hărătău, domnul secretar de stat Claudiu Năstase, domnul avocat Daniel Miclăuș, domnul primar al comunei Măgirești Câdă Ioincă, domnul primar al municipiului Moinești Valentin Vieru, domnului primar al comunei Zemeș Răzvan Tudose. Salutăm consilierii locali, salutăm preoții care sunt aici și, bineînțeles, un invitat de la o distanță mai mare, domnul primar al comunei Găiceana, domnul Dănuț Florea. Bine ați venit! Aș dori pentru început, că așa e în casă nouă, să începem să rugăm preoții să facă slujba de sfințire. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnul să fie cu voi. Pacea acestei case. Fraților prea iubiți, să se îndrepte rugăciunea noastră fierbinte spre Hristos, care a binevoit să se nască din Fecioara Maria și a locuit între noi. El să binevoiască a intra sub acest acoperiș și să binecuvânteze această casă de cultură cu prezența sa. Hristos Domnul să fie aici, în mijlocul vostru, să țină aprinsă în voi iubirea frățească, să ia parte la bucurii, să vă aline durerile. Iar voi, călăuziți de poruncile și exemplul lui Hristos, să vă străduiți în primul rând ca această locuință nouă, să fie sălaș de iubire, de unde să se răspândească pretutindeni buna mireasmă a lui Hristos. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. În orice casă veți intra, spuneți mai întâi, pace acestei case. Și de se află acolo un fiu al păcii, pacea pe care o doriți va coborâ asupra lui. Altfel, se va întoarce la voi. Rămâneți în acea casă. Mâncați și beți ceea ce vi se dă. Căci cine muncește, are dreptul la plată. Nu vă mutați din casă în casă. Când veți intra într-o localitate și veți fi primiți, mâncați ce vi se va pune înainte. Vindecați bolnavii care se află acolo și spuneți oamenilor: Împărăția lui Dumnezeu este aproape de voi. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Să-L invocăm cu inimi pline de recunoștință și bucurie pe Fiul lui Dumnezeu, Domnul Cerului și al Pământului, care s-a făcut trup și a locuit între noi și să-I spunem: Rămâi cu noi, Doamne! Doamne Iisuse Hristoase, Tu ai sfințit viața de familie împreună cu Maria și Iosif, binevoiește a rămâne cu noi, ca să Te simțim drept oaspete și să Te preamărim drept cap al trupului mistic. Rămâi cu noi, Doamne. În Tine, Doamne, orice zidire se înalță pentru a deveni templu sfânt.
dă-le celor care locuiesc aici și care vor veni aici, harul de a se zidi la oaltă ca locaș al lui Dumnezeu în Duhul Sfânt. I-ai învățat pe credincioșii tăi să-și înalțe casa pe stâncă neclintită, fă ca viața acestor oameni să fie statornicită în cuvântul tău și, îndepărtând orice dezbinare, să-ți slujească ție cu inimă largă și suflet binevoitor. Doamne, Tu nu ai avut o casă a Ta, ci ai primit ospitalitatea prietenilor în bucuria sărăciei. Dă-le tuturor celor lipsiți de adăpost să afle, cu ajutorul nostru, o casă vrednică de acest nume. Doamne, vină într-ajutorul slujitorilor Tăi, care astăzi, inaugurând această casă, imploră cu umilință binecuvântarea Ta pentru ca, locuind în ea, să simtă că Te au pe Tine drept adăpost. Ieșind din ea, să se bucure că Te au pe Tine drept oaspete, până ce vor ajunge cu bine în locuința pregătită lor în casa Tatălui, Tu care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Făinea noastră, cea de toate zile, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispita, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Doamne, vină într-ajutorul slujitorilor Tăi care astăzi, inaugurând această casă, imploră cu umilință binecuvântarea Ta, pentru ca, locuind în ea, să simtă că Te-au pe Tine drept adăpost. Această apă să ne amintească de botezul primit și să înalțe gândul nostru spre Hristos, care ne-a mântuit prin patima și învierea Sa. Acum urmează binecuvântarea cu apă sfințită. Ajută să
avem aici întotdeauna mulți copii care se ducă tradiția mai departe. Aș vrea să-l invit pe domnul primar Vasile Luvu să deschidă dumnealui cu câteva cuvinte, pentru că vreau să vă spun, când am venit la primăria Pârjol, când am cunoscut pe domnul primar, m-a primit așa cu un zâmbet, așa cum face dumnealui de fiecare dată. I-am spus că vreau să iau un interviu și mi-a spus: doamnă, mie nu-mi place să dau interviuri. Dar i-am spus totuși că oamenii, cetățenii din comună, trebuie să știe ce face dumnealui, pentru că de fiecare dată, așa cum îl știm cu toții, știm că dumnealui este un om gospodar. Și a spus: eu vorbesc mai puțin, dar lucrez mai mult. Îmi place să fac lucruri pentru comuna mea. Așa că, domnul primar, vă invit la microfon. Știu că astăzi, la fel, mi-a spus că nu o să vorbiți foarte mult, dar vă invit să spuneți câteva cuvinte. Iată, am ajuns să inaugurăm și acest obiectiv de investiție, modernizare și dotare cămin cultural. Căminul cultural Pindustiana este o foarte importanță pentru comuna noastră, deoarece reprezintă locul în care s-a născut cultura, unde se conservă și supraviețuiesc valorile și tradițiile noastre. Sunt bucuros că am putut oferi locuitorilor comunii acest cămin, care respectă standardele europene în materie de instituții culturale. Doresc să mulțumesc tuturor celor care au depus efort în vederea realizării acestui obiectiv important, în mod special salariaților, echipa care a lucrat, șeful de echipă al proiectelor, Cojocar Lucian, care este în sală aici, să-l aplaudăm. Din cadrul primăriei Comunei Pârjol și Consiliului Local. Vă asigur că în perioada imediat următoare vom duce la bun sfârșit și alte investiții majore pentru ca și comuna noastră să devină o comună europeană. Vă mulțumesc! Bună ziua din nou tuturor! Am avut o deosebită plăcere încărcată de emoție atunci când am văzut doamnele îmbrăcate în costum național. Și îmi amintesc cu drag de povești și chiar realități că bunicii noștri atunci în zi de sărbătoare îmbrăcau cele mai frumoase straie, costumul popular. Și asta mi-a insuflat foarte clar că pentru noi toți astăzi trebuie să fie o zi de sărbătoare. O sărbătoare deosebită, pentru că, iată, dacă ne amintim la începutul campaniei în 2020, sloganul "Noi construim", este o realitate, pentru că, într-adevăr, domnul primar astăzi ne-a demonstrat că s-a ținut de cuvânt și a construit. A construit această casă, o să o numesc și eu, după cum au spus și preoții, loc de spiritualitate, loc pentru ca dumneavoastră să vă simțiți acasă, să vă puteți desfășura toate evenimentele culturale, artistice și, de ce nu, întruniri din mai multe sfere sociale și proiecte pe care domnul primar și chiar și dumneavoastră doriți să vi le prezentați. Iar pentru că eu, fiind învățătoare, nu pot să las la urmă un lucru, sunt convinsă că aici se vor desfășura serbări școlare foarte frumoase. Pornind sau revenind iarăși la acel slogan "Noi construim", n-am cum să nu mi-amintesc că cu ani în urmă, în 1504, pe 2 iulie, Ștefan cel Mare s-a stins din viață, cel mai mare domnitor al nostru. Mulțumesc! Și pentru că el a fost un titor, un constructor, așa cum știm că după fiecare bătălie construia câte o biserică, câte un lăcaș, câte o casă, iată că chiar astăzi inaugurăm această casă pentru dumneavoastră. Ca să nu vă plictisesc prea mult, vreau totuși să vă relatez faptul că de curând am susținut de la tribuna Parlamentului
motivații și îndemne pentru ca proiectele primarilor să se deruleze mult mai repede. Știm cu toții că de la scriere și până la implementare este un drum foarte lung și atunci trebuie să se găsească toate măsurile către ministerele de resort, către instituțiile abilitate, pentru a se găsi o cale ca aceste proiecte să se poată implementa mai repede. Mă bucur foarte mult că sunt aici și domni primari, colegi care ne demonstrează clar că se susțin și sunt alături. Doresc tuturor proiecte prin care să spunem da, am construit și să ne bucurăm cu toții de toate realizările. Felicitări, domnule primar, felicitări dumneavoastră care sunteți alături de domnul primar, felicitări comunității locale și Consiliului Local. Și personal doresc să vă mulțumesc pentru că astăzi sunt aici alături de dumneavoastră. Doamne ajută! Mulțumim! Îi dăm microfonul domnului primar Valentin Vieru să ne spună și dumnealui câteva cuvinte. Domnule primar, preacucernici părinți, stimați invitați, doamnă parlamentar, dragi colegi primari, sunt bucuros și onorat să fiu astăzi prezent alături de dumneavoastră și colegul nostru primar Vasile Lupu, însoțit aici de alți colegi primari și mi-au încredințat mie cuvântul de astăzi, să fiu și un purtător de cuvânt al tuturor colegilor de aici, de la această masă. Suntem colegi cu domnul Lupu și apreciem ceea ce face. Vă spun că nu e ușor să implementezi proiecte, nu e ușor să aduci bani în comună, dar iată că deja la al doilea mandat domnul Lupu demonstrează că își merită locul în fruntea acestei comune și nu ține cont doar de o stradă principală sau de un edificiu, o clădire din centrul comunei și iată astăzi într-un cartier, într-un sat al comunei, inaugurează un cămin cultural, după câte știu, în curând va inaugura și o sală de sport. Iată proiecte viabile pentru dumneavoastră, cei care locuiți în această comună. E nevoie de dezvoltare și fără un om destoinic, un om harnic, un om gospodar al satului, nu se pot realiza aceste lucruri. De aceea dați-mi voie să-l felicit în numele meu, al colegilor primari, să-i felicit pe cei din Consiliul Local, dar și pe dumneavoastră care veți beneficia de această clădire, unde copiii vor veni, dumneavoastră veți promova tradițiile, obiceiurilor din această zonă. Încă o dată felicitări, mult succes în continuare, așteptăm să ne mai invitați și la celelalte obiective pe care le aveți de realizat. Mulțumesc! Dăm microfonul mai departe, le invităm și pe domnul Claudiu Năstase, domnul secretar de stat. Bună ziua, vă spun și eu, tuturor, bună ziua, domnilor primari. Trebuie să recunosc că nu sunt un om al vorbelor. Dacă domnul s-a dat microfonul, cel puțin că așa este și frumos, dar în cele și părinții atrați în partea noastră. Aș vrea să vă felicit pentru ceea ce ați făcut dumneavoastră aici și să vă mulțumesc pentru invitație. Totodată aș vrea să vă comunic dacă dă voie domnul primar. Pentru că, bine ați zis, sunt foarte multe proiecte care se implementează pe comuna dumneavoastră. Și vă pot spune că numai săptămâna trecută, împreună cu domnul administrator și împreună cu domnul primar, am fost la Ministerul Dezvoltării Regionale și la Compania Națională de Investiție, unde, ce să vezi, comuna Ușor implementează foarte multe proiecte. S-a zis despre sala de sport, care, într-adevăr, este un proiect de care beneficiază de altfel și alte UAT-uri din zona dumneavoastră. Vreau să vă mai spun că ori de câte ori aveți nevoie de un sprijin al guvernului, puteți găsi tot timpul cu ușa deschisă. Mulțumesc tare mult pentru invitație și felicitări cu tine. Auze, vă rog, pentru acest grup minunat. Aceste fete frumoase sunt din satul Pustiana, da, structura Pustiana. Au venit împreună cu doamna director de la școala Vârjol, doamna Corina Ioniță. Aplauze să le încurajăm!
Thank you.
putem promova tinerele talente. Și acum, făcând o glumă, era normal să intre, să fie primele pe scenă, pentru că e căminul lor cultural, nu-i așa? Și l-așteptau de ceva timp. Felicitări! Acum invit un băiat înalt și frumos și voios. Spune-mi, te rog, cum te numești? Peța Narcis, am 15 ani. Ce să ne cânti tu? Că văd că ai două instrumente. Să cânt niște melodii de aici, din Moldova. Okay. Aplauze, vă rog. Thank you.
tradiția populară. Mergem acum la dans modern.
nu-i vie, fără iubire, cine trăiește? Fără iubire, viață nu este. Senza amore, la vita e vuota. Senza amore, sento dolore. Senza amore, la vita non c'è. Senza amore, non posso vivere. Ansamblul folcloric Simino Culdin Sânduleni, coordonator profesor Marian Lungu. Haideți să-i primim cu aplauze. Să vă mulțumim pentru vizionare!
Ai fără simpatia. Mulțumesc!
drăguțe nu băreați și drăguțe dridare dridam. Mama ne-o făcut ca trința dridare dridam. Tăi drida și tătuca ne-o bunița dridare dridam. Și stăghini așa gătite dridare dridam. Tăi drida pentru horă pregătite dridare dridam. Și stăghini așa gătite pentru horă pregătite mă. Joc ca șupuiorul casător. Haideți oameni, pun la joc, măi dridare dridam. Șase joc, o tropățete și-o bătută măruțete. Că mării mă duc la munte, dridare dridam. Zece-ți lăutari, mai tare, dridare dridam. T-ai dridat în un posta din chișoare, dridare dridam. Chișoarele mă furnică, dridare dridam. T-ai dridat călcăile mă mănâncă, dridare dridam. Chișoarele mă furnică. Dar nu știi cum să faci, mai bine mă les în pași, dridare, dridam. Dar vino bade din păți eu, dridare, dridam. Dai dridam, n-o să-ți pare, ți-e rău, dridare, dridam. Prinde-mă din mișloșel, dridare, dridam. Dai dridam și mă joacă frumoșel, dridare, dridam. Dar vino bade din păți eu, n-o să-ți pare, ți-e rău. Prinde-mă din mișloșel și mă joacă frumoșel. Iar când ea inel, meran dri-dri-dri-dri-dri-da. Ea zis lui bădița, meran dri-dri-dri-dri-dri-da. Era să se învețe a juca, meran dri-dri-dri-dri-da. Fie joacă și tișor, meran dri-dri-dri-dri-da. Dar și mă calcă pichișor, meran dri-dri-dri-dri-da. Mai bădită e pățea, meran dri-dri-dri-dri-dri-da. Așa-i bre, meran dri-dri-dri-dri-dri-da. Și era-n dri-dri-dri-dri-dri-da. Era cât te-o-i lăsa și m-o-i du. Și era-n dri-dri-dri-dri-dri-da. Pietipa de după mine. Era-n dri-dri-dri-dri-dri-da. Era joacă tropăță ca ghin. Era-n dri-dri-dri-dri-dri-da. Ușurică-ți la jucat. Era-n dri-dri-dri-dri-da. Era la jucat și la cântat. Era-n dri-dri-dri-dri-da. Și dul și la sărutat. Era-n dri-dri-dri-dri-da. Era așa-i bre. Era-n dri-dri-dri-dri-da. Așenii-o păsmăluț, eram dri-dri-dri-dri-dri-da. Și-o brăuz cu florișel, eram dri-dri-dri-dri-dri-da. Era și-o șerăguț din margel, eram dri-dri-dri-dri-da. Dacă nu ne-ai cumpărat, eram dri-dri-dri-dri-da. Era să știi că m-ai supărat, eram dri-dri-dri-dri-da. La tine nu m-ai uitat, eram dri-dri-dri-dri-da. Era așa-i bre, eram dri-dri-dri-dri-da. Eu nu vreau să știi, eram dri-dri-dri-dri-dri-da. Mai amărat și eu, mai eram dri-dri-dri-dri-dri-da. Era și pe urmă-mi pare rău, mai eram dri-dri-dri-dri-dri-da. A după tine nu, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Era mă duc după tine amu, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Mama e cu pătița, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Era așa-i bre, era dri-dri-dri-dri-da. A după tine nu, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Era mă duc după tine amu, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Mama e cu pătița, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Era pridul și curița, mai eram dri-dri-dri-dri-da. Thank you.
și la dreapta pe cacai, ram-tri-dr-li-dr-li-da. Joacă body pe schimbat, ram-tri-dr-li-dr-li-da. Și pustem guma de parte, ram-tri-dr-li-dr-li-da. Hai, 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 dar roată măi băiniși, cu ochele și ochiși, pentru tu fii de ultă și mai ram-tri-dr-li-dr-li-da. Roată, roată și rostei, cu genunchi și un călcăi, pe statul de pe trânjăi, ram-tri-dr-li-dr-li-da. Joacă băi, body hăi, tot pe vârful și călcăi. Ui, oh, opa, și-a batit alta la podio. Înainte picioare voi, eram tridr-le-dr-le-da. Că și eu îți de pe voi, eram tridr-le-dr-le-da. Înainte tropăind, eram tridr-le-dr-le-da. Eu din urmă gâfâind, eram tridr-le-dr-le-da. Hai, hai, hai la joc, bati la joc, picioare-i tropa-trop. Nu te uita când nu-i loc, eram tridr-le-dr-le-da. Hai cu mâna după spate și pișorul pe saltate. Nu gândi că nu se poate, eram tridr-le-dr-le-da. Joacă mai, bati hăi, tot îi vufru și călcăi. Ui, oh, opa, șa, cu patuta. De jucat, eu știu să joc, eram tridr-le-dr-le-da. Dar nu știu cum să mă-ntorc, eram tridr-le-dr-le-da. Vine bate să mă învârț, eram tridr-le-dr-le-da. Când n-am mai jucat de mult, eram tridr-le-dr-le-da. Hai, hai, dar nu vă uitați că joc rău. Că așa joc când ne-am un eu. Și mai bine și mai rău, mă, eram tridr-le-dr-le-da. Dacă ar fi știut mai bine, m-a fi învățat și pe mine. Și azi nu pățam rușâni, eram tridr-le-dr-le-da. Joacă măi, bati hăi, tot pe vârful și călcai. Ui, ho, opa, șa, bati tot pe la putea. Joacă măi, bati hăi, pe soldatii vei și dai. Ui, ho, opa, șa, ca să știu și eu jucă. Să vă mulțumim.
desfășurător, dar am înțeles că mai avem o surpriză, mai e cineva care... Mai avem un program de la Casa Maghiară? Da, poftiți, poftiți, vă așteptăm. Salut cu drag pe toată lumea care a venit în satul Pustiană, mă numesc Tinca Nistor, sunt din sat, locuiesc aici și aș vrea să spun că este o mare plăcere pentru noi să fim aici, pentru noi va fi întotdeauna școala veche. Eu și cei de peste 50 de ani toți aici am învățat în această școală și este o mare bucurie pentru noi că a devenit monument această școală din Pustiană, mulțumim statului român, mulțumim tuturor cei care au contribuit cu ceva. Suntem trei, avem trei asociații culturale în satul Pustiană. Unul este Asociația Sfântul Ștefan, religios de la bisericii, și mai avem două asociații culturale unde propagăm tradiția noastră tradițională din sat. Pentru încheiere am vrea să cântăm un cântec religios în limba maghiară, care este salută pe Sfânta Fecioară și pe toți cei care sunt aici prezenți. Mario Tistelatire. Mulțumesc!
foarte fericită că am apucat ziua de astăzi să fiu prezent aici. Eu sunt Nistor Elena în calitate de cetățean de onoare al Parlamentului European. Salut proiectul domnului primar. Sunt foarte fericită că au venit și cetățeni din partea statului român și este o zi extraordinar de mare. Este o zi în care și preotul nostru a dat binecuvântarea, a sfințit, să dea Dumnezeu să fie într-un ceas bun. Vă mulțumim! Vreau să închei, să nu vă mai țin din cauza că s-a încălzit un pic atmosfera, da? A fost frumos, da? Doamna Tinca, mulțumită? Mulțumesc părinților de aici, părintele paroc de aici, de la Pustiana, părintele paroc de la Tărâța. Mulțumesc doamnei deputate, domnilor deputați, domnule primar, domnule avocat Miclăuș, un om deosebit. Mai avem aici, am văzut pe domnul președinte al Partidului Național Liberal de la Berești-Tazlău, domnul profesor. Mulțumesc folclorului de la Sânduleni, de la Pustiana, doamna Tinca, cu foarte frumos, mi-a plăcut. Ce să vă zic altceva, să fim sănătoși, ați văzut ceea ce v-am promis în 2016. Astăzi suntem aici, cu toții, de astăzi, căminul dumneavoastră este deschis. Ați văzut că am venit și cu asfaltarea, nu numai la Pustiana, deci am în 6 sate, vorbim de Pustiana, Câmpeni, Pârjol, Tărâța, Dealul Oarii și Emieni, care se va realiza în 15 luni. Nu trebuie să vă luați după cineva care spune că așa va rămâne drumul, așa va rămâne, nu se va face, nu. Acest proiect de 12 km 600 vor fi realizat și cu tot cu podețe, așa cum este conform proiect. Și alte proiecte avem pentru Pustiana, într-o lună de zile poate mergem la sala de sport, tot aici în satul Pustiana, în școala generală, în centru. Așa că aveți încredere, în primul rând, în bunul Dumnezeu, în dumneavoastră și în mine. Acest om sunt care vă spun că vă ajut la orice problemă. Nu vă luați în stânga, în dreapta de vorbe. Veniți, dați-mi telefon, sunt foarte deschis, cum v-am spus de fiecare dată. V-am răspuns la telefon, cu ce vă pot ajuta, vin în fața dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos, o zi frumoasă. Mâine petrecere frumoasă și de astăzi încă o dată vă spun, aveți căminul dumneavoastră. Vă mulțumesc! Am uitat într-adevăr să-i mulțumesc doamnei Liliana, care ne-a făcut o atmosferă extraordinară. Da? Aplauze! Vă mulțumesc încă o dată pentru invitație domnului primar Vasile Lupu și îl felicit pentru tot ceea ce face pentru cetățenii comunei Pârjol. Tot acest eveniment îl veți putea urmări în următoarele zile la Exclusiv TV. O zi frumoasă!